Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! În ultimii 2 ani și jumătate, Rusia se străduie din răsputeri să ne demonstreze tuturor că nu își merită teritoriul, existența și nu ne arată decât de ce Ucraina trebuie să fie în continuare ajutată pentru a rezista acestui imperiu al răului, care nu trebuie lăsat să se extindă pentru că ar devora alte suflete. De fapt, de-a lungul istoriei, tot ceea ce a atins Rusia s-a transformat în scrum și suferință. Astăzi vorbim despre cum tratează rușii prizonierii de război, cum comandanții ruși încurajează execuția prizonierilor de război ucraineni, iar alte subiecte sunt: Zelensky a spus că Coreea de Nord transferă personal către armata rusă și a cerut sprijin suplimentar partenerilor, o aeronavă Tu-134 aparținând regimentului 117 de aviație militară de transport al forțelor armate ale Rusiei, ale statului agresor Rusia, aș adăuga stat terorist și criminal, a ars în Rusia. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului subliniază o creștere a execuțiilor prizonierilor de război ucraineni care sunt tolerate și încurajate de către comandanții ruși. Trupele ruse au executat 9 prizonieri de război ucraineni în regiunea Kursk pe fondul creșterii numărului de execuții ale prizonierilor de război ucraineni pe parcursul ostilităților. Proiectul ucrainean Deep State a raportat pe 13 octombrie că trupele ruse au executat 9 prizonieri de război ucraineni în apropierea satului Zelenișliach din regiunea Kursk pe 10 octombrie, știre pe care v-am prezentat-o în slide-ul de ieri. Operatorii de drone ucraineni au întâlnit în mod neașteptat forțele ruse într-o zonă pe care probabil au confundat-o cu spatele apropiat și au intrat sub focul rusesc. Operatorii ucraineni de drone, cu o aprovizionare limitată de muniție, au fost forțați să se predea și au fost capturați de către forțele ruse. Rezultatele execuției indică faptul că trupele ruse au dezarmat, aliniat, dezbrăcat și împușcat prizonierii de război ucraineni. Acest lucru indică în mod clar natura preliminară, programată, intenționată a execuției. Comisarul pentru drepturile omului al Radei Supreme a Ucrainei, Dimitro Lubineț, a condamnat execuția din 13 octombrie ca o încălcare gravă a Convenției de la Geneva privind tratamentul prizonierilor de război și a declarat că va contacta Curtea Internațională în acest caz. Procuratura ucraineană a anunțat de asemenea că a început o anchetă asupra rapoartelor privind execuția a celor 9 prizonieri de război ucraineni în regiunea Kursk. Analiștii adaugă că așa ziși și bloggeri de război ruși au glorificat în mare parte execuția prizonierilor de război ucraineni, confirmând norma de a justifica și celebra crimele de război în comunitatea ultranaționalistă rusă mai largă. Deci ceea ce vă spuneam eu despre Rusia și despre ruși. Ziua 964 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 14 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 670.190 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1260 de militari, 4 tancuri, 19 vehicule blindate de luptă, 11 piese de artilerie și un avion. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Președintele Zelensky a spus că Coreea de Nord furnizează Rusiei nu numai arme, ci și personal pentru forțele militare și a cerut partenerilor internaționali să consolideze sprijinul pentru Ucraina. Vedem că alianța dintre Rusia și astfel de regimuri precum cel nord-corean este în creștere. Nu mai este vorba doar despre transferul de arme, este de fapt vorba despre transferul de oameni din Coreea de Nord către forțele militare ale ocupantului. Este evident că în astfel de condiții relațiile noastre cu partenerii au nevoie de dezvoltare. Frontul are nevoie de mai mult sprijin.
Când vorbim de o rază de acțiune mai mare pentru Ucraina și de aprovizionare mai decisivă pentru forțele noastre, nu este doar o listă de active militare. Este vorba despre creșterea presiunii asupra agresorului, care va fi mai puternică pentru Rusia decât poate rezista, și este vorba despre prevenirea unui război mai mare. Reamintesc că SUA a trasat niște linii roșii în cazul unui atac al Rusiei din Belarus sau dacă intervine o putere militară străină în ajutorul Rusiei. Probabil se referea la bieloruși, dar și nordcoreenii sunt tot o putere militară străină. Întrebarea este ce va face Statele Unite în această situație. În noaptea de 12 spre 13 octombrie, o aeronavă militară Tu-134 aparținând regimentului 117 de aviație militară a forțelor armate ale statului agresor a ars în Rusia. Direcția principală de informație a Ministerului Apărării, GUR, scrie: un incendiu devastator a izbucnit pe aerodromul militar rus Orenburg 2, unde era localizată aeronava Tu-134. GUR amintește că fiecare infracțiune împotriva poporului ucrainean va fi răsplătită în mod corespunzător, probabil referindu-se la execuția prizonierilor de război și la toate actele criminale ale Rusiei. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.